de realizat o asamblare prin suprapunere a două platbande, cap la cap, cu o eclisă. La ce folosește asta? La ce folosește? Pentru a putea asambla două platbande. Da, tot ce vedeți aici este înainte de Revoluție. Până și polizorul este, că eu mi-aduc aminte că am lucrat și în întreprinderi, polizorul de atunci, mașina de găurit de atunci, strungul este machetă, este machetă în sensul că nu funcționează. Acum aveți încă 2 strunguri pe cinste. Le-am verificat, mergeați. Poftiți procesul verbal. Să-l semneze și tovarășa directoare. E vorba de mandrină, nu e vorba că nu merge, e vorba de un accesoriu. Hai că problema ăla este cu iconul ăla. Bate platbandă. Ia da. Bate neaplicat să se pasă. Pe noi ne interesează foarte mult să le oferim o șansă pentru integrare mai ușoară pe piața muncii, locale, dar și naționale și chiar europene. A few things have changed since 1908. These days, Meva relies on the latest rapier looms and high-tech machinery. Cum e la instrumentul ăla cu care îndesăm? Ar fi trebuit normal să fie o spată, dar e o improvizație. El ar trebui să fie complet, spata se trage și se deasă ce se vrea cu ea, dar e jumătate ca să putem noi să lucrăm. Că ne fie mașina de țesut completă, sigur că... Deci acum simulați practic... Simulăm țesera. Ioana, du-te la imprimerie, să vezi ce se face din olandina noastră. Firul de urzeală este acesta. Noi ne avem mașină de țesut, nu avem cum să dăm firul de urzeală pe sulul acela de urzeală care l-ați văzut voi acasă și atunci l-am fisat în aceste cleme, da? Acesta este firul de bătătură, care este dispus pe o suveică, suveică care ar fi trebuit să aibă aici undeva o canetă, da? Era un instrument care se introducea, se scotea și așa mai departe. Este un mijloc mai înfipt. Ăsta este, nu avem. Știu că este o improvizație, da. De unde aveți de la bunica mea, care e decedată din 2000. Nu avem asigurat absolut nimic. În primul și în primul rând mașini de cusut, mașini de festonat, mașini de călcat. Observ că nu mai e nici masa de călcat. Avem nevoie de... Nu avem absolut nimic. Ce meserie vrei să îți alegi, Maria? Păi, mi-ar plăcea mult să urmez tot asta, tot croitoria, da. În păcate, dacă atâta învățăm și nu avem mașini de cusut și mai câte. Ai pus vreodată mâna pe mașina de cusut? Nu. Este foarte greu pentru un copil care pleacă de aici fără nimic să se angajeze. Oare unde? Este absurd, nu ai cum, este imposibil. Este imposibil un copil să fie meseriaș după ce a parcurs o oră pe săptămână, 2 ore pe săptămână de instruire practică. Mi se pare undeva așa iluzoriu ceea ce fac. Meseriaș nu, copiii nu mai știu meserie, dotare nu mai avem.
faci acolo? Nu zici și mie, că nu... Încerc să lipesc. Știi? Păi nu sunt convins. Ia, mai încercăm o dată? Trebuie să topească metalul și se lipește de... Și momentan se întâmplă ceva? Nu. Trebuie să aibă o substanță în el și cred că nu mai are pentru a Rațiuni elementare. Să poată să țină corect o șurubelniță în mână, să facă o măsurătoare, să lipească un tranzistor 2. Naturul acționatul unui generator electric care alimentează aparatul de radio. Vă prezentăm acum uzina noastră, tânără. Vârsta media a salariaților nu depășește 25 de ani. În plină dezvoltare, frumoasă. Eu sunt muncitoare. Eu sunt reglor. Eu funcționară. Eu sunt reglor depanator. Eu controlor tehnic. Vă prezentăm, deci, uzina noastră, electronica. Ce faceți pe la o oră obișnuită de practică? Așa arată? Nu. Dar? Ne predăm mai mult în general. Încă n-am făcut practică. Doar teorii. Tu ce o să te faci când termini? Ce o să scrie pe diplomat? Electrician. Electrician. Ce știi tu să faci ca electrician? Prize, ceva? Da, la calculator?